Spunem pacea Domnului tuturor, bun venit în casa Domnului. Cu această ocazie vă invit în numele Mântuitorului să deschidem serviciul divin și să cântăm spre slava Domnului imnul 35, Tată Ceresc, ce mult am vrea. Vă invit să ne rugăm împreună. Tată din ceruri, îți mulțumim în numele Domnului Hristos pentru dragostea pe care ne-ai arătat-o. Pe când eram noi încă păcătoși și nu te cunoșteam, Tu ai vegheat asupra noastră și ne-ai condus pentru a fi astăzi în biserica Ta. Îți mulțumim că ești gata să ne transmiți din nou adevărul sfințitoare pentru sufletele noastre. De aceea te rugăm să binecuvântezi solul pe care l-ai ales în dimineața aceasta să ne vorbească, să ne ajuți ca fiecare dintre noi să avem o inimă receptivă și să ne pregătim ca unul singur pentru iminenta revenirea Ta. Amin. Binecuvântează, Doamne, și pe musafirii noștri, pentru ei te rugăm să-i ajuți să rămână cu inima plină de recunoștință față de tot ceea ce Tu vrei să ne înveți și să ne transmiți. Să ne ajuți ca în toate să onorăm numele Tău prin meritele Domnului Hristos. Amin. Amin. Practica zecimii era rezervată exclusiv pentru fermierii și crescătorii de vite din Israel? Oamenii de afaceri, mecanicii, profesorii sau constructorii sunt scutiți de la înapoierea zecimii? Citând Levitic 27, unii înțeleg că practica înapoierii zecimii se referă exclusiv la câștigurile din agricultură. Acesta spune că orice zeciuială din pământ, fie din roadele pământului, fie din rodul pomilor, este a Domnului, este un lucru închinat Domnului. Iar versetul 32, orice zeciuială din cireș și din turme, din tot ce trece sub toiag, să fie o zeciuială închinată Domnului. Contextul mai larg din Levitic 27 ajută la rezolvarea acestei probleme. Acest capitol oferă instrucțiuni despre schimbarea în bani a lucrurilor dedicate Domnului. Dacă zecimea dintr-un venit în numerar era deja în numerar, nu mai era nevoie de schimb. O altă dovadă că practica zecimii include câștigurile din toate sursele este că Avraam i-a înapoiat lui Dumnezeu zeciuială din toate.
Biblia spune clar că toate zecimile din animale, din pământ sau din oricare altă sursă sunt dedicate Domnului. El așteaptă o zecime din tot, de la toți. De fapt, zecimea este o invitație personală pentru noi să ne amintim mereu că tot ce avem vine de la Domnul. Cu toții suntem invitați astăzi să ne închinăm Dătătorului nostru prin zecimi și daruri, să ne lăsăm dorințele la urmă și să-L punem pe Dumnezeu mai întâi. Colecta de astăzi este destinată bugetului comunității locale. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, care locuiești sus în înălțimea cerurilor, sfințească-se numele Tău. Amin. Venim înaintea Ta în aceste clipe să-ți mulțumim, Doamne, că ai pus în inimile noastre dorința de a aduce zecimi și daruri în casa Ta. Amin. Te rugăm să le binecuvintezi, să binecuvintezi inimilor celor care le-au dăruit, să fie folosite în lucrarea Ta după găsirea Ta cu cale și noi să rămânem credincioși în continuare. Amin. Binecuvintează și cea rămasă casă și ajută-ne să le folosim cu chibzuință și în toate să lăudăm numele Tău prin Domnul și Mântuitorul Iisus Hristos. Amin. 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 A sosit momentul copiilor și sunt invitați în față, iar noi, cei adulți, să-i încurajăm oferindu-le darul mielului.
Pacea Domnului și bine ați venit la biserică, dragi copii! Pace multă! Astăzi o să vă spun o povestire despre o fetiță, o domnișoară de acum. Cred că am uitat cum o chemam. Spuneți voi un nume? Anais. Anais. Cred că așa o chema, am uitat eu. Așa o chema pe fata din povestea noastră, Anais. Anais, ascultați, era o fată foarte cu minte și foarte silitoare. A învățat la școală foarte bine și a terminat cu rezultate excelente. Și atunci tatăl ei s-a gândit să-i facă un dar deosebit. I-a dăruit o mașină. Vă v-ar plăcea să primiți o mașină așa, că ați învățat bine la școală? Super! Numai că mașina nu era o mașină nouă, era o mașină veche. Și tata i-a spus că ar dori ca pentru început să meargă cu ea să vadă cât valorează. Și a spus, te vei duce cu mașina la târgul de mașini second hand, te faci că vrei să o vinzi și să afli cam ce valoare are. Și așa a făcut Anais. S-a dus cu mașina la târg și când s-a întors de acolo, a spus tatălui ei, mi-a oferit $1000, că mașina este cam veche și atât am putut să obțin ca și valoare. Zice tata atunci, bine, mâine o să te duci cu ea la amanet, să vezi ce valoare are mașina noastră la amanet. Și Anais așa a făcut. S-a dus la amanet, dar acolo i s-a oferit $100. Că chiar era foarte veche mașina. Atunci tata a spus, o să mergem la un club auto, acolo unde se întâlnesc colecționarii de mașini. Și așa au făcut. S-au dus cu mașina și acolo, ce să vezi, mai mulți oameni au oferit peste $100.000. Așadar, mai zic și eu, nu? După această întâmplare, tata îi spune fetei, am vrut să înțelegi că locul potrivit te prețuiește în mod corect. Deci, dacă cineva vă supără, vă jignește, să fiți siguri că voi nu vă aflați în locul potrivit. Este un loc greșit în care nu trebuie să fiți. Noi știm pe cineva care ne prețuiește foarte mult. Foarte mult. Cine? Domnul Iisus, bravo! Uitați, în Isaia, la capitolul 43, cu versetul 5, am găsit scris așa. De aceea, pentru că ai preț în ochii mei, pentru că ești prețuit și te iubesc, dau oameni pentru tine și popoare pentru viața ta. Așa este, nu? Și Dumnezeu nu a dat numai oameni pentru noi, a dat chiar pe singurul Său Fiu. Este ceva mai de preț în lumea asta decât viața Fiului lui Dumnezeu? Nu este. Deci, voi să prețuiți atât de mult prietenia Domnului Isus și să încercați să stați cât mai mult timp în prezența Lui și în prezența celor care îl iubesc pe Isus. Da? Bine. Acum mergeți la locurile voastre.
Camelia pentru această istorie, pentru copii, dar și pentru noi toți. Bun venit tuturor în casa Domnului. 22 octombrie 2022. Dar cred că atunci când am spus 22 octombrie, v-ați dus invariabil cu gândul la un alt an, nu-i așa? 22 octombrie 1844. Suntem în casa lui Dumnezeu și pentru dimineața aceasta Domnul s-a îngrijit să avem un aspect special, căruia îi spun bun venit în mijlocul comunității Piatra Neamț. Este vorba de colegul meu, fratele pastor Daniel Bursuc, pastor la Mitropolia Ieșilor, în districtul Iași Sărăriei, și spunem un bun venit în comunitate, alături de soție, de sora Daniela. Sora Daniela, bine ați venit la Piatra Neamț, și de fiica dânșilor, Claris. Bun venit, Claris, la Piatra Neamț. Ne bucurăm tare mult că sunt prezenți cu această ocazie și este doar un preambul, frate Daniel, pentru că, haideți lângă mine, este doar un preambul pentru că următoarea ocazie în care veți veni, și va fi cât de curând, va trebui să veniți cu tinerii de la Iași aici. Corect. Da? Fratele Daniel a venit doar în recunoaștere acum, se bucură să fie în mijlocul bisericii noastre, bucuria este reciprocă, iar data viitoare vă așteptăm, frate Daniel, cu tinerii, pentru că noi am mers cu tinerii noștri la Iași pentru un sabat și am avut un program acolo deosebit de frumos și în curând vom face planurile pentru ca și tinerii de la Iași să vină la Piatra Neamț. Frate Daniel, bun venit! Domnul să vorbească prin dumneavoastră astăzi bisericii și inimii noastre. Amin. Mulțumim! Pacea Domnului! Să știți că n-a fost o vizită planificată. Vreau să vă spun de ce am ajuns eu la dumneavoastră, nu e nimic străin. Marți era întâlnirea comitetului la Iași, la liceu, și noi marți am aflat că, de fapt, la internat, la liceu, nu va sta nimeni pe sabat, pentru că începe vacanța și durează o săptămână. Și eu eram programat primul sabat la liceul Ievis. Sabatul trecut am predat celelalte două biserici pe care le aveam în district, ca să pot să rămân doar cu liceul Ievis și cu Iași Sărărie și Amicusul. Și sabatul acesta trebuia să fiu primul sabat la liceul Ievis și, având în vedere că s-a anunțat marți că nu mai este niciun elev la internat, aveam sabat liber. Și fiind la masă cu fratele Mugurel, care trebuia să vină la dumneavoastră, el mi-a spus că a apărut o situație în familia dumnealui și dacă pot să mă duc eu în locul lui la Iași. Am zis că nu se poate. Până la urmă a spus să mă mai gândesc și după 24 de ore am convenit să ajung la dumneavoastră. Asta e contextul, deci nu e niciun alt context, dar mă bucur că avem ocazia să ne vedem și adevărat suntem datori cu o vizită cu Amicusul și abia aștept să se materializeze, să nu venim singuri, să venim cu tinerii. Am mai fost de câteva ori la dumneavoastră, prima dată la nunta lui Cristi Trenchea, colegul meu, și atunci a fost prima oară când am fost aici. Și cred că au mai fost puține ocazii când am mai venit, dar mă bucur că suntem împreună și că avem o ocazie mai specială să sărbătorești un sabat pe 22 octombrie 2022, e ceva unic, nu? Mă gândesc la evenimentul acesta și mă gândesc la momentele de închinare pe care le avem. Cum am putea să facem ca mesajul acesta să fie cât mai actual, cât mai atractiv, cât mai prezent pentru noi? Nu doar o informație, nu doar o istorie. Știți că am avut șocul să întreb odată niște copii când a fost Revoluția. Nu știu dacă ați făcut vreodată testul acesta, să întrebați, eu care am prins Revoluția, nu trebuie să memorez informația, nu? O știu. A fost 21, 22, nu? Sau când începem, dar depinde de unde luăm începutul, de la 17, 18 sau 19, 20, 21 decembrie 1989. Și când i-am întrebat pe tinerii de liceu, au început să spună 70, 60 mai devreme și dintr-o dată mi-am dat seama de un lucru, că eu trecusem prin istorie, eu n-aveam cum să uit, dar pentru ei era o informație istorică. Ei trebuia să o învețe ca orice altă dată, ca cum suntem noi nevoiți să învățăm data independenței sau, nu, domnia lui Ștefan cel Mare. Da? Ei trebuiau să învețe data aceasta. Și m-am gândit și la noi, ca biserică. Noi când vorbim de data noastră de naștere, de ocazii de felul acesta,
Sunt doar informații care vin și trebuie să le memorăm, să le învățăm, sau putem face mai mult de atât? Putem să facem să reiterăm așteptarea, să fie o intensitate diferită, să nu fie doar o dată care o înveți la ora prietenilor și o mai găsești de 2-3 ori prin curier sau printr-o carte. Cum să facem să fie diferit? Și aș vrea să încep în această ocazie momentul de studiu cu 2 citate pe care le-am pregătit, și anume 2 citate despre cum nu ar trebui să ne uităm la a doua venire, la întoarcerea Domnului, cum n-ar trebui să privim a doua venire. Noi despre asta nu vorbim, dar am găsit în spiritul profetic un citat care spune așa, în Review and Herald, 2 august 1881, care spune așa: scurtimea timpului este de multe ori folosită ca un stimulent pentru căutarea neprihănirii și pentru a-L face pe Hristos prietenul nostru. Nu acesta ar trebui să fie marele motiv care să ne determine, pentru că are iz de egoism. Noi când ne gândim la a doua venire, putem avea nuanțe egoiste, iar o altă definiție a păcatului, într-o formă simplă, este egoism, o formă de egoism. Pentru noi a doua venire este o așteptare egoistă, vrem să se termine o dată suferința și tot ce înseamnă pământul acesta. Asta e a doua venire pentru noi? E o formă de egoism? Putem avea nuanțe egoiste? Și un alt citat pe care vreau să-l citesc în continuarea acestuia este tot în același loc: este necesar ca teroarea zilei lui Dumnezeu să fie ridicată înaintea noastră ca să ne determine prin frică la acțiuni corecte? Nu ar trebui să fie așa. Iisus este atractiv. El este plin de dragoste, milă și compasiune. Putem pleca de aici? Putem pleca de aici? E important să facem distincție între 2 feluri de a-L aștepta, 2 moduri de a privi lucrurile. Faptul că spui prin numele tău, eram acum câțiva ani la un notar și trebuia să facem o procură când a fost Congresul Tinerilor la Valencia în 2017, a trebuit să mergem cu câțiva tineri și trebuia să facem procură și un notar n-a vrut să ne facă procură. A spus: domnule, cum dați dumneavoastră 2 copii? Le spunea părinților de față cu noi, care trebuia să mergem, liderii din biserică, cum dați voi procură la niște oameni să vă ducă copiii în străinătate? Nu vă-i frică, spuneau. Și un notar n-a vrut să ne facă procură. Și a trebuit să sunăm pe un membru care cunoștea un notar să-i spunem: uite, n-ați putea să vorbiți cu el, că suntem de încredere, nu luăm copiii să vindem organe sau să-i ducem prin nu știu unde. Vrem să mergem la o activitate de tineri a Bisericii Adventiste. Și când am fost la al 2-lea notar, pe care îl cunoștea cineva la recomandarea unui membru, ne-am dus la el și primul lucru pe care m-a întrebat a zis: domnule, eu cunosc adventiști mai mulți, dar niciodată n-am avut curajul să-i întreb ce sunt adventiștii. Spuneți-mi, domnule, ce înseamnă adventist? Și mi-aduc aminte că înainte să facem actul de notarial pentru copiii sub 18 ani care vreau să meargă cu noi, am stat jumătate de oră să vorbesc despre adventism. Să spun: uite, ce e adventistul? De la ce vine? Păi aștepta, ce așteptați? Și am avut o discuție foarte faină cu notarul acela și mi-am adus aminte că dincolo de ideea de a purta un nume, noi transmitem ceva. Ce transmitem prin numele acesta, prin felul nostru de a fi? Ce ar trebui să transmitem? Ce transmite Dumnezeu prin ideea că vine la noi? Ce transmite? Și aș vrea în această ocazie să ne ocupăm puțin de nuanța aceasta, pentru că noi în mintea noastră am vorbit puțin despre venirea Domnului în ultimele zile, în ultimii ani. Și în mintea și în exprimarea noastră în biserică am vorbit destul de rar, se mai vorbește, dar rar. Și e adevărat că avem subiecte și sunt frumoase subiectele, dar uneori gândindu-ne la a doua venire, ce ar fi să spunem ceva despre asta? Și dacă ar fi să spunem ceva, ce spunem despre a doua venire? Care e mesajul? Ce transmitem? Că ne întâlnim cu cineva drag? Că îl cunoaștem pe Dumnezeu? Că îl așteptăm să vină, dar de ce? Și mi-aduc aminte că prima lecție, sau printre primele lecții care le faci la teologie,
Știți care sunt? E ideea aceasta că, și nu o să uit niciodată, și anume că lumea cerească este atât de diferită de noi și Dumnezeu e atât de mare și infinit și e greu să înțeleagă un om pe Dumnezeu, e greu să înțeleagă un om cum e locul în care stă Dumnezeu. Ce înseamnă caracterul lui Dumnezeu, neprihănirea, sfințenia, e foarte greu. Și atunci Dumnezeu ia elemente din lumea noastră pe care noi putem să le digerăm, să le înțelegem și ne explică cum este El, cum este lumea Lui, cum va fi acolo. Dumnezeu încearcă lucrul acesta cu noi, să ia elemente pe care noi le înțelegem și zice, eu sunt tata. Și spune, eu îți port de grijă, da? Ia elemente pe care altfel nu avem cum să le înțelegem despre El, despre cine este El, despre lumea Lui, astfel încât noi să fim atrași, noi să cunoaștem, noi să ne dorim lucrul acesta. Și aș vrea în această dimineață să vorbesc despre 3 lucruri care se vor întâmpla după ce se va întoarce Iisus Hristos. Câte lucruri? 3. 3 realități pe care Dumnezeu le promite. Noi toți ne-am gândit la a doua venire și cam toți până acolo vedem ce se va întâmpla până acolo. După mai știm că va fi 1000 de ani, mai știm puțin ce se va face în 1000 de ani, mai știm, dar după a 3-a venire, de exemplu, nu ne mai gândim, nu mai percepem cum va fi realitatea în veșnicie. Dar aș vrea să ne uităm la 3 lucruri în această dimineață care să lărgească puțin faptul că Iisus este atractiv și venirea Lui nu este un bau-bau, ci venirea Lui este întâlnirea cu o persoană pe care am cunoscut-o, pe care o dorim, pe care ori de câte ori am privit-o ne-a câștigat atenția, ne-a cucerit prin felul Lui de a fi, ne-a cucerit prin caracterul, prin acțiunile, prin trecut, prezent, dar mai ales prin viitor ne cucerește Dumnezeu, prin Iisus Hristos și împreună cu Duhul Sfânt. Și vreau să vedeți aceste lucruri și vreau să spun un lucru de la început. Noi de multe ori suntem dezamăgiți, nu? Și de aici pleacă numele, marea dezamăgire. Avem așteptări și suntem dezamăgiți. Dar a fost vreo situație în viața dumneavoastră când cineva v-a depășit așteptările? Și cum e când cineva îți depășește așteptările? Cum e? Merită? E extraordinar să te gândești că cineva îți depășește așteptările. Vreau să vă spun un lucru legat de a doua venire și întoarcerea lui Iisus Hristos. Noi avem anumite așteptări când ne gândim la a doua venire, la cum... De fapt, nici nu prea vorbim despre ce se întâmplă exact după a doua venire, că nu avem cuvinte, nu avem creionată realitatea foarte clar. Dar un lucru știu sigur că va depăși așteptările întâlnirea cu Dumnezeu și începerea veșniciei. Și ceea ce voi discuta acum prin aceste 3 lucruri are tendința să pară o exagerare. Ce să pară? O exagerare. Dar vreau să știți că așa e natura dragostei, depășește așteptările. Și așa va fi Iisus Hristos, va depăși așteptările prin întâlnirea noastră cu El. Aș vrea să vă vorbesc despre 3 lucruri care sunt treptate, de la mai mic la mai mare. Și aceste 3 lucruri le promite Dumnezeu că le va realiza prin venirea Lui. Primul lucru pe care Dumnezeu îl va realiza se găsește în Romani, capitolul 8, cu 16 și 17, când se va întoarce. Spune așa textul: însuși Duhul adeverește împreună cu Duhul nostru că suntem copiii lui Dumnezeu. Și dacă suntem copii, suntem și moștenitori. Moștenitori al lui Dumnezeu și împreună moștenitori cu Hristos, dacă suferim cu adevărat împreună cu El, ca să fim și proslăviți împreună cu El. Eu socotesc că suferințele din vremea de acum nu sunt vrednice să fie puse alături cu slava viitoare care are să fie descoperită față de voi. Deci Dumnezeu, când se va întoarce, va pune în aplicare ceva ce deja a început în viața noastră. Spune Ioan că cine crede se numește ce? Copilul lui Dumnezeu. Cine îl acceptă pe el se numește copilul lui Dumnezeu. Iar copilul lui Dumnezeu este numit în Romani împreună moștenitor. Noi nu realizăm cuvântul acesta.
Ați primit vreodată vreo moștenire? În Spania, de exemplu, e un blestem să primești o moștenire, știți? Pentru că dacă primești o moștenire mai generoasă, atunci trebuie să plătești un impozit generos prin primirea moștenirei. Și devine o problemă, pentru că statul impozitează foarte mult moștenirile. Când Iisus spune aici că noi suntem moștenitori și împreună moștenitori, la ce se referă? Ce moștenim noi? Și ce e împărăția cerurilor? Aș vrea să vă întreb, ce din universul acesta îi aparține lui Dumnezeu? Tot. Ați văzut vreodată dimensiunea cât de cât vizibilă a universului? N-am avut niciodată șansa. Puneți pe YouTube, de exemplu, să vedeți distanțele dintre planete. E uimitor să vezi cât am reușit să facem cu un telescop, cu Hubble, ca să bată câțiva ani lumină sau câteva mii de ani lumină. Și tot ce este creat, cui aparține? Lui Dumnezeu. Iar Dumnezeu spune că cei care sunt copiii Lui, adică noi și cei care vor fi mântuiți din toate timpurile, sunt împreună moștenitori cu Hristos. Realizăm asta? Eu am văzut oameni care se bat pentru moștenire. Cam în fiecare district aveam câte o situație în care cineva se bătea de la o moștenire între ghilimele. În tribunal, că nu se înțelegeau de la 1 metru, de la 2 metri, de la 5, 10. Oamenii se luptă pentru ce moștenesc, se ceartă, se separă. Dumnezeu vrea să unească moștenirea Lui pe oameni, să-i facă pe toți moștenitori, împreună moștenitori, să se împartă împărăția Lui într-un fel care nu știm să o explicăm ce înseamnă împreună moștenitori prea bine. Dar cel puțin din ceea ce noi avem pe pământul nostru, înțelegem ideea de moștenire și de faptul că Dumnezeu vrea să ne ofere ceva. Și vrea să ne ofere ce? Tot ce are împreună cu Hristos. Că Hristos este moștenitorul prin jertfă a toate. Și El spune, vreau să împart cu tine. Putem înțelege la nivelul minții? Îi se pare mult sau puțin că Dumnezeu aproape devine absurd să vezi cum unii pot să-și piardă mântuirea pentru ce? Pentru 1 metru de pământ, când Dumnezeu le promite ce? Universul, nu doar o planetă. Un univers, mii și miliarde de planete compun moștenirea noastră. Nu știm în ce sens vom moșteni, nu știm să vorbim despre asta, dar avem în Biblie numit copilul lui Dumnezeu ca împreună moștenitor cu Hristos. Nu e o divizare, e o unitate a copiilor lui, o împărăție pe care o moștenești. În virtutea faptului că Hristos este fratele nostru, al meu și al dumneavoastră. Tot ce a primit Hristos a primit ca om pentru că s-a făcut om. Și acum Hristos, ca și cap al întregii creații, cum îl numește Apocalips, împarte cu copiii lui tot. Îi se pare mult sau puțin? Mult sau puțin? Nu putem să cuprindem pe deplin. Nu este prea mult și nu este o exagerare să spunem că universul acum este condus de un reprezentant al speciei noastre umane. Asta implică afirmația aceasta, că universul acesta, fără exagerare, chiar înainte de încheierea Marii Lupte, este condus de un reprezentant al oamenilor, al speciei noastre, un om, între ghilimele, este la conducerea universului. De asta Hristos în lumina lumii spune, după moarte, Hristos a fost mai aproape de om decât înainte. El este fratele nostru care ocupă această poziție. Noi suntem așezați în locurile cerești cu El și în sens reprezentativ. Noi putem să mijlocim știind că la conducerea universului, cel care moștenește toate lucrurile, este cineva de-al nostru. Și noi suntem de-ai Lui. E suficient să zici, wow, păi cine altcineva poate să prezinte și să ofere ce oferă Iisus Hristos?
Cine altcineva? Într-o zi, noi vom vedea ce înseamnă această moștenire. Într-o zi noi vom putea înțelege mai mult cum adică Hristos este Cel care ne oferă toate aceste lucruri. Nu degeaba spune economistul, da? Vameșul Matei, căutați mai întâi împărăția cerurilor și toate celelalte lucruri, voi vedeți cât din celelalte lucruri. O dimensiune cât de care? Mică, exagerat de mică. Toate celelalte lucruri, Dumnezeu dacă poate să-ți dea universul, împărăția, ce să-ți dea aceste lucruri de care tu ai nevoie? Ce e pentru Dumnezeu asta? Toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Realizăm asta? Am spus că 3 lucruri, de la mai mic la mai mare, pe care Dumnezeu le va da odată cu întoarcerea Lui. Pe care Dumnezeu le va realiza odată cu întoarcerea Lui. Al doilea lucru despre care aș vrea să vă vorbesc, care e mai mare decât moștenire, este ceea ce spune Apocalips, capitolul 3, Apocalips, capitolul 3, versetul 21. Celui ce va birui îi voi da să șadă cu mine pe scaunul meu de domnie, după cum și eu am biruit și am șezut cu Tatăl meu pe scaunul lui de domnie. Cine are urechi să asculte ce zice bisericilor Duhul. Aș vrea să vă întreb, ce înseamnă asta? Nu așa că nu prea știm să vorbim? Ce înseamnă că Dumnezeu, celui ce va birui, îi va da ce? Îi va da un tron. Îi va da să stea cu El pe tron. Ne imaginăm asta? Nu prea. Mie începe să mi se fisureze capacitatea de înțelegere. Cum adică Dumnezeu e dispus, pe lângă faptul că Hristos este fratele nostru și e împreună moștenitor a toate și El e dispus să împartă cu noi moștenirea, El nu împarte doar moștenirea cu noi, ci El împarte ce? Nu ne imaginăm că în cer o să fie un jilț de ăsta în care să ne punem toți toate, să ne așezăm toți pe El, nu? Toți mântuiții, nu? Nu la asta se referă textul, probabil. Dar ideea că El este dispus să împartă cu noi ce reprezintă tronul? Conducerea, autoritatea. El de acolo conduce lucrurile. El de acolo stabilește, de acolo ia hotărâri. Și Dumnezeu spune că va da voie mie și dumneavoastră să stăm în proximitatea prezenței Lui de unde conduce, pe tron. Iar lucrul acesta te face să te gândești, cum adică? Dumnezeu e dispus să facă cu noi asta? Și nu e singurul loc în care apare izul acesta. Parcă pare un iz, nu pare că e ceva real. Ca Dumnezeu, acum când noi vorbim la nivelul universului de unde se conduce, este Hristos și va veni un moment când odată cu întoarcerea noastră și întâlnirea noastră cu El, El va fi dispus să împartă și să stea cu noi în locul de unde conduce. Noi ne batem pe distanțe, pe locuri mici, pe locuri... Nici nu știm să explicăm prea bine cum e cu tronul, cu locul de unde a fost, unde este. Nu știm, e un limbaj care ne depășește uneori, nu? Și trebuie să studiem bine și atent, astfel încât să nu facem greșeli în a-L minimaliza sau în a-L micșora pe Dumnezeu, ca ființă, ca prezență. Mai ales noi adventiști trebuie să fim și atenți la asta, nu? Și totuși Dumnezeu spune, sunt dispus să-ți dau, dacă biruiești, tronul, să împart cu tine tronul, să stai în proximitatea locului unde sunt eu. E mult sau puțin asta? De asta Sfântul Apostol Pavel spune în Corinteni, nu știți că voi veți judeca pe îngeri? Voi veți avea șansa să cântăriți, să vedeți cum a decis Dumnezeu, cum a condus Dumnezeu istoria. Voi veți putea să vedeți istoria lumii, veți putea să vedeți dacă Dumnezeu a fost sau nu demn de încredere în felul cum a condus istoria lumii. 1000 de ani ne va ajuta să dăm încrederea pe care i-am dat-o lui Dumnezeu și care am avut-o permanent cu El, să o vedem cum s-a așezat în istoria fiecărei ființe umane, poate despre care am avut întrebări, de ce nu este în cer, de ce a pierdut mântuirea sau cum de
s-a întâmplat ce s-a întâmplat în anumite situații, dacă Dumnezeu e drept sau nu prin deciziile Lui. Și știm foarte clar că Dumnezeu, când își prezintă felul Lui de guvernare, nu doar cei care stau în proximitatea tronului înțeleg cum a decis El și au încredere în El, ci până și Satana va avea un moment în care se va pleca pe genunchi și va zice: drepte și adevărate sunt căile tale. Într-o zi vom putea să fim personal în acea poziție a împărăției care să ne aducă aminte de starea inițială în care Dumnezeu stătea lângă oameni mai aproape decât stă acum, vizibil. Vă dați seama că noi acum, când cerem intervenția lui Dumnezeu care conduce universul, o facem în calitate de împreună moștenitori și de cei care vor fi aproape de tronul lui Dumnezeu, pe tronul lui Dumnezeu cu El. Ce curaj ar trebui să ne dea când ne rugăm lui Dumnezeu, când apelăm la El, să știm, e ca și cum ridici receptorul și zici: Domnule, eu vreau să vorbesc direct cu președintele României. De fapt, aveam o soră undeva care spunea: eu vorbesc direct cu președintele Băsescu. Bine, ea era, doar în mintea ei era asta. Până și polițiștii au fost nevoiți să întâmpine vorba asta și după aceea au început să ne dea dreptate pentru lucrurile care le făcea, săraca. Dar vă dați seama că noi nu părem nebuni când zicem asta, că Dumnezeu va fi dispus să împartă cu noi locul unde stă. Deci țineți minte, a doua venire nu e doar un eveniment odată care o aflăm, ci e ceva ce implică trăirea noastră în calitate de moștenitori și în calitate de cei care vom locui pe tron cu El. E mult sau puțin? E mult sau puțin? Am spus că vom vorbi despre 3 lucruri și toate sunt în ordine crescătoare. Care credeți că este al 3-lea lucru? Și aș vrea să mergem spre acest al 3-lea lucru. Și vreau să fac o mențiune înainte de a intra în lucrul acesta menționat în Scriptură. Să nu credeți că asta ar trebui să ne facă să ne umflăm în pene, să spunem: wow, păi eu n-am știut cine sunt, Domnule, că am mântuit. N-ar trebui să ne facă niciodată să ne gândim la asta. Vă dați seama, eu voi ajunge să stau pe tron, să gândesc, să nu ni se urce la nas asta, să nu de asta discutăm lucrurile acestea. Oamenii sunt oameni și vor fi totdeauna creaturi. Și întotdeauna va fi o diferență între creator și creatură. Dacă noi vom fi într-un fel răscumpărați și recompensați, va fi prin harul lui Dumnezeu. Nu va avea nimeni autoritatea și îndrăzneala să-i spună: Doamne, era normal să mă tratezi așa, era, dar cum, dar... Noi mai avem uneori tendința asta să spunem: Doamne, nu sunt privit corect de cei din jurul meu, nu sunt tratat corect. Nu va fi cazul în Împărăția Cerului. Nu despre asta e vorba când vorbim despre aceste lucruri. Nici cum nu e vorba despre asta. Noi suntem oameni și în umilință trebuie să ne gândim la minunile care Dumnezeu le face prin a doua venire pentru noi, ca și oameni muritori, păcătoși, ca o planetă unică, ca și cădere, și totuși Dumnezeu este dispus să dea credit, să răscumpere, să restaureze. În umilință trebuie să fim conștienți de aceasta și poziția noastră în niciun caz nu poate să amenințe sau să invite în proximitatea prezenței lui Dumnezeu oameni care gândesc așa sau... Nu despre asta e vorba. În schimb, vreau să vă spun un lucru înainte de această a 3-a imagine a Bibliei. Toate acestea nu înseamnă nimic față de această a 3-a promisiune care se va împlini cu venirea Domnului. Nu mai contează nici moștenire, nu mai contează nici autoritate și tron și conducere atunci când ne raportăm la această a 3-a imagine. Pentru că înțelegem că noi nu merităm ceea ce ni se oferă. Dacă ar fi cruțată viața noastră fără să ni se ofere nimic, exact ca tânărul care ne gândim în frumoasa parabolă din Luca 15, tânărul când se gândește la tata și la ce a făcut el și când se gândește să se întoarcă, ce îi spune? Tată, nu vreau, am păcătuit împotriva cerului, împotriva ta, nu vreau să fiu decât ce?
un argat. Și vreau să vă spun că dacă doar ne-ar cruța Dumnezeu, ar fi un har și ne-am bucura. Dacă doar ne-ar primi ca niște argați, ar fi un har și ne-am bucura. Dar vreau să vă spun că Dumnezeu nu vrea să facă doar atât cu noi, ci exact ca în această imagine a Tatălui. A Tatălui care primește pe Fiul cel mic. De la imaginea aceasta plecăm în a-L înțelege pe Dumnezeu în cuvintele următoare. Tată, Ioan 17:21, mă rog ca toți să fie una, cum Tu, Tată, ești în mine și eu în Tine, ca și ei să fie una în noi, pentru ca lumea să creadă că Tu m-ai trimis. Tată, vreau ca acolo unde sunt eu să fie împreună cu mine, versetul 24, și aceea pe care mi-ai dat Tu, ca să vadă slava mea, slava pe care mi-ai dat-o Tu, fiindcă Tu m-ai iubit înainte de întemeierea lumii. Neprihănitule Tată, lumea nu Te-a cunoscut, dar eu Te-am cunoscut și aceștia au cunoscut că Tu m-ai trimis. Eu le-am făcut cunoscut numele Tău și îl voi mai face cunoscut, pentru ca dragostea cu care m-ai iubit Tu să fie în ei și eu să fiu în ei. Aș vrea să vă întreb, vi se pare mult sau puțin asta? Dacă te uiți în Biblie la cine stă în prezența lui Dumnezeu, vei vedea că sunt 4 făpturi, heruvimi, 24 de bătrâni, mii și mii de îngeri. Este o organigramă a teritoriului în proximitatea prezenței lui Dumnezeu. Iar Dumnezeu face, prin această rugăciune, face o declarație că în această poziționare în raport cu tronul lui Dumnezeu, cu prezența Lui, Dumnezeu va zice celor mântuiți de pe pământ ce va zice? Aș vrea să fiți unde? Cât mai aproape de mine, una cu mine. Să vedeți slava Tatălui cum am văzut-o eu. Vi se pare mult sau puțin? Noi când vorbim despre a doua venire, nu vorbim de un bau-bau prin care încercăm pe oameni să-i convertim la nu știu ce, cu toate că a funcționat și uneori funcționează. Dar Dumnezeu de asta spune prin Spiritul Profetic, nu de frică ar trebui să așteptăm noi a doua venire. Nu de frică. Nu asta trebuie să fie stimulentul. Persoana Lui este atractivă. El este atractiv ca ființă și ar trebui să-L vedem, ar trebui să ne simțim atrași, ar trebui să vedem privilegiul acesta de a ne uita cât mai aproape de caracterul Lui, de El. Și Dumnezeu promite că asta a fost planul Lui. El zice, eu vreau ca aceștia să fie una. Ce înseamnă asta? Înseamnă o unitate specială, o unire specială. Înseamnă o unire cu totul și tot. O unire pe care noi avem șansa să o cunoaștem mai bine ca alte ființe. Cel puțin cât știm despre îngeri, de exemplu, este că îngerii sunt creați în comunități de indivizi. Ei așa funcționează, ei așa există. Oamenii au fost creați în comunități de cupluri. Eu pot să înțeleg ideea de, să vă dau un exemplu, da? Dacă vă uitați la știri și vedeți că s-a prăbușit un avion în... Unde să-l prăbușim? Haideți. În Africa de Sud. S-a prăbușit un avion în Africa de Sud. Cum reacționați? Cum reacționăm? S-a prăbușit un avion în Africa de Sud. Da. Dar dacă stai să te gândești, stai puțin, fratele meu trebuia să ajungă în Africa de Sud. Când afli că s-a prăbușit avionul în Africa de Sud, care e următoarea legătură care o faci? Ia să văd ce număr de zbor. Oare nu cumva? Stai puțin, da. Oare nu cumva fratele meu era în zbor? Și încep să te uiți, de ce firmă era? Păi era Turkish, era Air France. Da, nu era avionul, nu era Air France-ul care s-a prăbușit, era Turkish-ul, da? Fratele meu era cu Air France-ul. Dar dacă era în Turkish-ul care s-a prăbușit? Ce face diferența când afli că au murit 1000 de oameni, 100 de oameni, 300 de oameni? Ce face diferența să nu fie o moarte în masă? Ce face diferența? Că e din familia mea.
că El a crescut cu mine, El a fost lângă mine. Chiar dacă ne vedem o dată la 10 ani, chiar dacă ne vedem la 15 ani, când auzi numele Lui, rezonezi diferit. De ce? Pentru că noi am fost creați ca și familii, comunități de familii, în care să iubim din aproape în departe. Noi așa iubim. Noi iubim cel mai mult ca un dat pe cine? Pe cei din proximitatea noastră. Pe frate, pe soră, pe mama, pe tata, pe bunicul. Orice formă, chiar și deteriorată de familie, te învață ideea aceasta de proximitate în felul cum te raportezi la ei. Orice formă, chiar și deteriorată. Poate n-ai avut o soră, dar ai avut mamă, poate n-ai avut părinți, dar ai avut pe cineva drag care te-a crescut și te-a învățat ideea aceasta de una, de sensibilitate, la ideea de familie și de unitate, de a împărți ceea ce ai. Doar acolo, da? Apoi când deja intră cineva din afară, se mărește sfera. Oamenii sunt creați ca și comunități de cupluri, ca să înțeleagă mai bine, poate, ideea de intimitate, de apropiere. Iar Dumnezeu spune despre noi, mântuiții, că ar fi vrut să fie acolo unde stă Tata și Fiul, ca slava pe care ei o au, pe care ei o trăiesc. Nu știm să explicăm, nu? Trinitatea nu știm să o explicăm foarte bine, dar Dumnezeu spune că aș vrea ca ei, mântuiții, să poată să stea acolo unde eu am văzut, acolo unde e slava noastră. Aș vrea, rugăciunea mea este ca ei să ajungă acolo, să fie acolo, aproape. Este revelatoare imaginea aceasta că Dumnezeu își dorește ca în proximitatea familiei coexistenței Lui eterne să spună vreau și eu să fiți acolo. Oamenii au fost creați să fie capabili să înțeleagă apropierea aceasta de prietenie, co-sfătuitori. De asta Dumnezeu numește biserica Lui soția Lui. De asta Dumnezeu numește biserica Lui, pentru a arăta dispoziția sau ceea ce noi înțelegem prin apropiere, prin unitate, prin înțelegere diferită. Iar a doua venire despre asta vorbește. Limbajul este uimitor când Iisus spune, mă rog ca ei să fie una. Cuvântul acesta apare și în Geneza când spune că de aceea va lăsa pe tatăl său și pe mama sa și se va lipi și acești doi vor fi un singur trup, ehad, nu? Un singur trup. Limbajul acesta apare și la Dumnezeu în Deuteronom 6:4 când spune Domnul Dumnezeu este singurul Domn. Același cuvânt, ehad. Iar noi suntem invitați prin întoarcerea lui Iisus Hristos să moștenim, să primim autoritatea într-un mod pe care nu-l înțelegem acum. Dar mai mult decât atât, suntem invitați prin rugăciunea lui Iisus Hristos, care cred că nu e doar simbolic, că nu e doar un limbaj care să transmită ceva vag, ci ca să arate că este dispus ca omul mântuit să stea aproape în familia Tatălui și a Fiului și a Duhului Sfânt. Uitați-vă la prieteniile dumneavoastră de apropiere, la familie, la tata, la bunicul, la mama și frați. Descoperiți ceva uimitor, cum operează inima umană în raport de relație. Iar Dumnezeu ne vrea să opereze în același fel cu familia Lui, cu cine este El. E adevărat, dispoziția Lui de a se oferi pentru noi este actul suprem al dragostei care înseamnă altul în locul meu. Ați gustat vreodată? Sunteți conștienți de aceasta? Biblia ne spune în felul acesta că veșnicia ne va apropia de Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt prin Iisus Hristos într-un mod pe care nu-l așteptăm, care va depăși orice formă de imaginație în ceea ce privește a doua venire. Ați vrea să fiți în așa apropiere cu cerul, cu Iisus Hristos? Și ca să închei printr-o imagine din spiritul profetic,
în care atunci când se vorbește de a treia venire, se vorbește despre atât de frumoasa imagine în care Dumnezeu va fi dispus să-și mute capitala Universului. Unde? Pe planeta noastră. Capitala Universului va fi mutată în locul în care va sta Dumnezeu cu oamenii. Noi despre asta vorbim când sărbătorim așteptarea lui Iisus Hristos. Să facă Dumnezeu ca mărturisirile noastre, apropierea noastră de El, de tronul Lui, de îngeri, de univers, să înceapă de pe acum o legătură realizabilă dintre Hristos și noi, într-o intimitate reală de mire și mireasă. Moment care va culmina cu întâlnirea mirelui, cu vederea cu ochii noștri a Mântuitorului nostru, care va aduce, odată cu venirea Lui, schimbarea structurii Universului prin întâlnirea noastră. Vă dați seama ce se va întâmpla în Universul odată cu a doua și a treia venire? Așa cum într-o căsătorie, el sau ea se schimbă cu totul viața lor, da? Se mută, ce interesant și ce frumos, dacă o căsătorie e fericită, da? Ce frumos converg și merg mai departe lucrurile. Vă dați seama că ăsta este momentul pe care noi îl așteptăm să se întâmple. Momentul când întreaga structura Universului se va reconfigura prin întoarcerea copiilor lui Dumnezeu acasă, care vor primi moștenirea, tronul și apropierea de Tata și de Fiul și de Duhul Sfânt, cum nici în cele mai frumoase vise nu ne-am gândit vreodată că va fi veșnicia, Trinitatea și viața veșnică. Dumnezeu să ne ajute ca acum să-L cunoaștem pe Dumnezeu și să începem apropierea de El către veșnicie. Amin. Vă invităm să intonăm cu toată inima imnul 489 la închiderea serviciului divin.
Întoarce-te, Doamne, să avem iarăși cerul senin. E dorința sufletului nostru. Acum, după ce am poposit lângă cuvântul Tău, care ne-a condus într-o veșnicie, pe aripile unei veșnicii pe care o dorim realizată cât mai curând în viețile noastre. Îți mulțumim pentru că ești gata să împarți cu noi, să împărtășești cu noi pentru întreaga veșnicie o moștenire nestricăcioasă, o moștenire care este pregătită pentru toți cei care cu sinceritate și cu integritate de caracter au pășit pe urmele Tale. Îți mulțumim că dorești, Tatăl nostru, să ne oferi autoritatea Ta și să o împarți cu noi pentru întreaga veșnicie. Dorim din toată inima să ne putem înălța la nivelul chemării Tale încă de astăzi și autoritatea pe care Tu ai dat-o fiecare dintre noi să se transpună într-o viețuire corectă, autentică pe pământul acesta. Îți mulțumim că ne vrei uniți cu Tine pentru întreaga veșnicie și dorim din toată inima să împărățim cu Tine, să fim acolo cu toți cei dragii noștri, să nu lipsească vreunul de la cea frumoasă și măreață întâlnire. Binecuvintează acest deziderat, această speranță și cerul să fie iarăși senin cât mai curând în inimile noastre. Îți mulțumim pentru fratele Daniel, pentru vizita dânsului, te rog să binecuvânți lucrarea dânsului în comunitatea Sărăriei, în viața liceului Evis, ca și capelan amicus, dorim din toată inima să reverși și o îndoită putere din Duhul Tău cel Sfânt peste dânsul și peste soție, peste fetiță, peste familia lor și peste slujire. Îți mulțumim că am putut să ne bucurăm în acest sabat împreună, rămâi cu noi și harul Tău să fie prezent peste fiecare dintre noi, că te-am rugat prin Domnul Hristos. Amin. Amin. Frate Daniel, vă mulțumim încă o dată pentru cuvânt, pentru vizită și vă așteptăm într-o proximă ocazie. Ne-am dorit să nu fie îndepărtată împreună cu tinerii de la Iași. Stabilim un program împreună și noi vă așteptăm ca să puteți întoarce vizita. Vă doresc tuturor o pauză binecuvântată. După amiază, fratele Petrică Slăvitescu este pregătit cu seminarul din Cartea Evenimentele Ultimelor Zile. Poftă bună și prin harul Domnului să ne putem revedea cu bine.